Bună, tu ești băiatul cu tatuaje? Da, eu sunt. Ce tatuaje pot să-mi iau și eu cu 100 de lei? Stai să duc coletele la curier și îți arăt imediat. Și în cât timp ajung? Uite, de exemplu, astea sunt coletele de azi și mâine ajung toate la destinatare. Super. Deci ce tatuaje pot să-mi iau cu 100 de lei? Păi dăm banii. 2 cruci pentru gât, tatuaj cu familia pentru gât, tatuaj cu blest pentru gât, tatuaj omerta pentru antebraț, tatuaj cu Mickey Mouse, tatuaj cu lupta dintre Arhanghelul Mihail și Diavol, tatuajul nou cu Travis Scott, un tatuaj cu legea celor 3 maimuțe și nu în ultimul rând un tatuaj cu Anubis. Și stai, de fete nu ai? Ba da, 2 planșe cu mai multe tatuaje, un tatuaj cu Meduza, încă un tatuaj cu Meduza, 2 tatuaje cu pasărea Phoenix, 2 tatuaje cu șerpi, un tatuaj mai micuț cu o inimioară și un tatuaj pentru toată coloana. Și costă astea doar 100 de lei? Dacă le iei separate, în niciun caz nu vor costa doar 100 de lei, dar dacă cumperi pachetul nostru cu 10 tatuaje surpriză, vei primi o valoare garantată de minim 140 de lei înapoi.